Bună ziua, numele meu este Ionuț Dumitrescu, sunt managerul departamentului NRV în cadrul Clarvin. Deoarece la nivel mondial reprezintă o problemă tot mai serioasă lipsa apei, Clarvin, împreună cu partenerul său Guterman, vine în sprijinul operatorului de apă cu tehnologii inovative, tehnologii de ultimă generație în identificarea pierderilor de apă. Senzorii ZoneScan AI, primul senzor cu inteligență artificială. Instalarea senzorilor se face destul de ușor prin atașare magnetică, fie pe conductă, vane, hidrant, branșament. Senzorul este IP68, durata de viață a bateriei de până la 5 ani, ușor interschimbabilă, chiar și la fața locului. Transmisia de date este transmisie NB-IoT, senzorii instalați în teren transmit date către cloud-ul ZoneScan Net. Ce pot face operatorii de apă în cadrul acestei aplicații? Pot scoate rapoarte cu locația exactă a pierderilor, pot salva date, își pot îmbunătăți GIS-ul acolo unde nu există GIS, pot desena conducte, le desenează în aplicație, după care printr-un transport în KMZ sau KML își pot pune la punct GIS-ul actualizat. O să vă arăt puțin cum funcționează această platformă în care operatorul de apă poate intra și poate vizualiza și identifica acolo unde sunt posibile avarii. În teren, pe rețelele de distribuție sunt instalați un număr de senzori, iar atunci când senzorul înregistrează o posibilă pierdere, operatorul de apă poate vedea în platformă pierderea respectivă. Senzorul înregistrează zgomotul pierderii în intervalul 2-4 dimineața, deoarece atunci este consumul cel mai mic. Operatorul de apă intră în aplicație, vede că în ziua respectivă are identificată această corelare, această potențială pierdere, o deschide și vede locația exactă unde se află pierderea. După cum puteți vedea, pierderea se află la 187 de metri de logărul 626 și 91,6 metri de logărul 630. Șeful echipei de detecție, după ce identifică această posibilă pierdere, anunță echipa din teren, poate emite un raport de corelare a acestei pierderi și cu click dreapta pe corelarea respectivă deschide raportul în care spune colegilor să verifice strada respectivă. Prin apăsarea butonului Open se deschide raportul de corelare, puteți vedea și din Street View unde se află pierderea identificată, da, o puteți vedea pe strada respectivă. La fel puteți vedea și graficele de corelare a pierderii, vedeți că ne arată că este o pierdere destul de mare prin graficul respectiv. Zgomotul produs de pierdere și mai jos în acest raport se vede mesajul pe care respectivul l-a scris. Colegii de la echipa de detecție merg în teren, verifică cu echipamentele aflate în dotare, microfon, corelator, după care revine și transmite date în aplicație. Da, s-a confirmat pierderea sau nu s-a confirmat. În cele mai multe cazuri pierderea se confirmă, ei vor trece pe pierderea respectivă la comentarii că pierderea a fost confirmată, iar la o lună, 2, 3, un an de zile, de câte ori vor avea nevoie, pot emite un raport și pot vedea în timpul unui an de zile sau 6 luni de zile ce pierderi au fost identificate cu senzorii ZoneScan AI. Vă mulțumesc!